Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje. La baza pachetului avem o regină de spade, da? Un valet de cupe. Dacă ești femeie, uite, te afli într-o perioadă în care vezi lucrurile foarte clar în jurul tău, reușești să te organizezi mai bine, ești foarte rațională și de asemenea văd că ești foarte deschisă în fața noutăților. Mai văd aici și că ascunzi în spatele tău o sensibilitate aparte. De asemenea, discutăm și despre o perioadă în care poți avea legătură cu instituții publice, acte. Este și o perioadă în care ai de luat niște hotărâri la rece, aș spune eu. Da? Este și o perioadă în care te organizezi mult mai bine. În continuare, avem un 6 de bâte, deci ești într-o perioadă în care te înțelegi bine cu prietenii, cu oamenii din jurul tău. Mai văd aici cu 6 de bâte că discutăm și despre o perioadă în care lucrurile se arată mult mai clar. O relație văd aici bună cu partenerul sau cu un prieten, cu membrii familiei. Oricum ar fi, văd că ești respectat, ești apreciat de către oamenii din jur. Și mai văd aici, bineînțeles, o perioadă de victorie, de glorie. Poate pentru unii discutăm și despre oficializarea unei relații. Apoi avem 2 de monede. Uite, ești prins aici între două activități, două persoane diferite, două lucruri diferite. Discutăm și despre o perioadă în care, pe cât posibil, reușești să-ți găsești un anumit echilibru pentru viața ta, pentru sufletul tău. Hai să vedem despre ce este vorba cu 6 de bâte. Dacă mi apare o victorie, o bucurie. Avem asul de monede, 10 de bâte. Pentru unii poate să însemne și rezolvarea unei probleme legate de o mutare sau legate de casă. Văd de asemenea o perioadă aglomerată, o perioadă în care ești foarte mult prins pe un proiect nou, un loc nou, o situație nouă. De asemenea, mai văd aici în viața ta și o perioadă în care e posibil să-ți fie asumat foarte multe responsabilități și acum ești nevoit să te organizezi mai bine. Văd că ești și într-un moment în care e ca și cum cauți o dovadă, da, palpabilă, fizică, în legătură cu partenerul. E ca și cum ai nevoie de dovezi practice în acest moment. Uite, avem faetonul, 2 de bâte. Deci, uite, parcă e cineva aici care gândește la tine de la distanță. Hai să vedem în continuare, 2 de monede, ce spune. Și avem așa, un 6 de spade, da, și nebunul. Cineva care vine către tine pe neașteptate, da? E cineva pe care nu-l așteptai și deodată te trezești că persoana aceea te sună sau îți bate la ușă sau te întâlnești din întâmplare pe stradă cu acest om. Ce mai văd aici este că în curând vei fi nevoit, da, să te împarți între 2 prieteni, între iubire și familie, între prieteni și iubire. Dar în unele cazuri văd aici clar și o surpriză legată de o persoană căreia îi place foarte mult să călătorească sau este vorba despre o persoană care e mai copilăroasă din fire. Mai vreau o carte. Asul de bâte. Văd aici foarte mult entuziasm, foarte multă pasiune, un nou mod de a acționa, o persoană nouă. Șase de monede. Poate să fie un cadou pe care îl primești. Da? Un cadou, un pachet. Poate pentru unii este vorba și despre o persoană nouă care apare
în viața ta și persoana aceasta își dorește cumva să se apropie mai mult de tine. Cineva care te va surprinde. Da? Uite, avem 5 de monede. Poate discutăm și despre un personaj care e mai singuratic din fire. Avem un rege de monede indecis. E curajos, dar e și indecis în același timp. Da? Sau o persoană foarte determinată aici, foarte hotărâtă. Cineva care are niște probleme, da? Poate legate de o călătorie, poate legate de o schimbare. Și avem arcana majoră, moartea, da? O conexiune cu un scorpion. În curând văd aici un sfârșit, da? O transformare în plan personal și tare tind eu să cred că are legătură cu persoana aceasta foarte dezvoltă, foarte ciudată. În continuare avem 7 de spade. Ceva nu îți place, ceva nu îți convine din punct de vedere financiar sau profesional. Unii poate aveți în jurul vostru o persoană care minte, care trădează sau este o persoană mai diferită, mai ciudată. Poate ați descoperit o neregulă. Apoi avem 2 de cupe. Uite, o întâlnire cu o persoană dragă ție, poate să fie și o întâlnire online, da, nu e neapărat fizică. O discuție de la suflet cu cineva de la muncă sau pentru unii poate să însemne și o înțelegere pe care o faceți cu cineva drag. 7 de spade. Ia să vedem. Regina de monede, cavalerul de bâte. O legătură aici, uite, cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate nu ți-a plăcut ceva legat de un mod superficial de a trata ceva a unei persoane. Mai văd și o energie a unei femei, da, căreia îi place mai mult să se distreze, să se simtă bine. Parcă e cineva, uite, căruia este teamă, da? Parcă se ține aici, uite, cu dinții de o situație anume. În curând, uite, avem un cavaler de monede. E ca și cum rezolvi ceva aici din punct de vedere profesional, financiar. Mai poate să însemne și că primești un pachet, un colet, da? Cineva vine către tine cu o monedă, cu o ofertă. Dar simt aici o energie foarte bună. E o persoană de încredere, este o persoană serioasă, care se mișcă lent, este o persoană care e extrem de stabilă din punct de vedere financiar. Hai să vedem în continuare încă un mesaj. Puterea, o legătură cu zodia Leu. Puterea, uite, poate să însemne aici și faptul că reușești să depășești o anumită provocare, da? Care, uite, poate să țină de muncă pentru unii dintre voi. Bineînțeles, putem să discutăm și despre o pasiune pe care o ai și care ușor, ușor, da, reușești să o pui în practică. Soarele, o legătură cu zodia Leu. Poate să însemne un succes aici pentru unii dintre voi. Deci un succes din punct de vedere profesional sau financiar, da? Poate chiar o rezolvare care apare și care are legătură cu un bărbat important din viața ta. Un șef, un părinte, o instituție importantă, partenerul. Surpriza, 4 de monede. Surpriza are legătură cu o persoană stabilă, sigură pe ea. Surpriza are legătură cu o persoană care știe ce își dorește, știe încotro să se îndrepte. Iar apoi avem 4 de bâte. Ei, surpriza are legătură cu o realizare, o bucurie foarte mare. Surpriza are legătură aici cu o petrecere, da? Sau are legătură cu faptul că reușești să te stabilizezi, reușești să devii mult mai stabil dintr-un anumit punct de vedere, mult mai sigur pe tine.
Hai să vedem 4 de bâte, 4 de monede. Mai simt aici să transmit pentru unii dintre voi că poate să apară o realizare pentru casă sau pentru casa ta. Hai să vedem, 4 de monede. E o persoană sigură. Ia uite, avem regele de spade și 9 de bâte. Regele de spade, 9 de bâte. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza are legătură cu o persoană dură, sigură pe ea. Este vorba despre o persoană mai rece, mai detașată, un personaj care are niște planuri foarte bine puse la punct. Pentru alții putem să discutăm aici, bineînțeles, și despre cineva care știe foarte bine ce își dorește. 4 de bâte. Asul de cupe, Temperanța, o conexiune cu un săgetător mai avem. Deci surpriza are legătură cu o împăcare. O împăcare sau surpriza poate avea legătură cu un echilibru, cu multă liniște pe care o ai. Vindecarea cuiva. Dar e și cineva care se încăpățânează, da, să se vadă cu tine. Sau cineva care se încăpățânează aici să faceți un anumit lucru. Mai vreau o carte. 3 de monede. Deci o bucurie mică. Poate are legătură și cu o persoană muncitoare din fire. 4 de bâte. 7 de spade. Este un personaj căruia îi este teamă uite, avem 4 de spade. Deci cineva care, nu știu, parcă vrea pauză, vrea vacanță în același timp. Atenție la un dușman ascuns. 8 de bâte. Surpriza are legătură cu un mesaj pe care îl primești, un apel telefonic, o comunicare foarte bună. Pajul de spade. O persoană foarte curioasă, văd eu aici. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Deci surpriza are legătură cu un personaj foarte, dar văd eu că e posibil să fie vorba despre un bărbat pentru cei mai mulți dintre voi. E cineva căruia este teamă, da? Dar e o persoană și sigură pe ea în același timp. Da? Pare să fie un personaj puțin încăpățânat. Și aici văd o realizare, o rezolvare. Surpriza. O veste onorabilă și o curiozitate plăcută. Surpriza are legătură cu cineva care e curios în legătură cu tine, îți adresează o întrebare, tu rămâi surprins sau surprinsă. Sau tu poate adresezi o întrebare cuiva, ești curios sau curioasă și când încolo afli despre ceva surprinzător. Surpriza, uite, are legătură cu o tranziție, o schimbare, noutăți la drum lung și scrisoare. O schimbare de direcție aici sau o schimbare pe termen lung. Cineva care îți povestește despre o schimbare care se produce undeva la distanță de tine. Totuși este o veste bună și interesant e că îți vin niște musafiri în vizită. Ce mai văd aici e și un personaj care e gelos. Pe coroana ta, pe felul în care ești tratat. Uite, e o veste extraordinar de bună care mi-apare aici. Noutăți plăcute, bucurie de departe și surpriză. Uite, e o veste bună, da? O veste eliberatoare, dar care are legătură fie cu distanța, fie este o veste cu răsunet, adică o veste care va influența aici mai mulți oameni. Și e o surpriză foarte plăcută.
Hai să vedem ce spune și oracolul. Surpriza! Uite, avem o nouă iubire, o persoană necunoscută și o alegere a cuiva. Deci surpriza are legătură cu cineva care are de făcut o alegere importantă. Mai vreau o carte. Și avem prietenie internet și un bărbat sincer. E un bărbat cu părul deschis la culoare, ochii deschiși la culoare. Da? Poate e cineva care vrea să te cunoască mai bine și stă acolo în umbră. Da, am întrebat din nou, mai vreau mai multe detalii despre surpriză și avem o iubire adevărată și o regină a gheții. Deci dacă ești femeie, poate surpriza are legătură cu o alegere pe care o ai de făcut în dragoste. Este o alegere importantă. Și e ceva ce se întâmplă într-un timp foarte scurt. Pentru că, uite, avem aici așa un bărbat matur și un bărbat tânăr. Da? Și ceva ce se închide într-un timp scurt. Pentru unii, poate chiar surpriza e că veți avea de ales între două persoane. Hai să vedem și oracolul meu ce spune. Au ieșit multe mesaje, asta este. Primul mesaj e așa, putere, pasiune, cifra 8. Un bărbat tânăr, luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești. Deci e o persoană tânără aici care luptă, da, sau care se simte atrasă de tine. Apoi avem planeta Neptun, zodia pești, din nou cu mesajul lacrimi. Această persoană simt eu că e puțin confuză sau este o persoană care vede distorsionat realitatea sau cineva care are anumite obiceiuri nesănătoase. Da? Apoi avem așa, zodia Taur cu mesajul abundență, noutate la drum lung, anotimpul de primăvară, iubire, chakra 4, mâine, armonie, vis sensibil, zodia pești. Din nou, deci zodia pești e foarte puternică aici, da? Poate e vorba de un vis, poate e vorba de ceva magic la mijloc. Pentru unii poate să însemne și un atașament din punct de vedere emoțional puțin dificil. Apoi avem luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Cineva dorește să te revadă. Deci surpriza eu cred că are legătură cu cineva care își dorește să te revadă. Da? Sau poate trebuie să te revezi deja cu această persoană și vei rămâne foarte surprins sau surprinsă de veștile care apar. Avem anotimpul de vară, vacanță, relaxare, veste de final definitiv, luna noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător. Și pentru unii poate să însemne și un sfârșit eliberator, da, care mi-apare aici. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.